Când ne gândim la începutul celui de-al doilea război mondial, cel mai adesea evocăm imagini dramatice. Invazia Poloniei de către Germania nazistă, tancurile avansând în viteză, civilii fugind și lumea în pragul unui conflict global devastator. Dar pe 7 septembrie 1939, pe un alt front al Europei, avea loc un eveniment puțin cunoscut, despre care rare ori se vorbește în manualele de istorie. La granița de vest a Germaniei, armata franceză, considerată una dintre cele mai puternice forțe militare ale vremii, făcea un pas îndrăzneț. În loc să aștepte dezvoltarea evenimentelor, Franța și-a trimis trupele dincolo de linia Siegfried, fortificația defensivă germană. A fost un moment care, privit din exterior, părea să arate hotărârea aliaților de a răspunde agresiunii germane în Polonia. Dar această ofensivă, cunoscută mai târziu drept ofensiva Zar, nu a devenit niciodată ceea ce mulți ar fi crezut, începutul unei mari contraofensive aliate. Din contră, s-a transformat într-un episod ciudat, marcat de ezitări, greșeli strategice și, cele din urmă, retragere. Cum a fost posibil ca o putere precum Franța să facă un astfel de pas aparent decisiv doar pentru ca apoi să renunțe? Care au fost motivațiile din spatele acestei operațiuni și ce ne poate spune ea despre starea de spirit a Europei la începutul războiului? În septembrie 1939, în timp ce armatele germane ocupau vaste teritorii din Polonia, departe, spre est, francezii au lansat propria lor ofensivă. Scopul lor era să cucerească Saarland, zona dintre granița franceză și linia Siegfried a Germaniei, forțând astfel germanii să transfere divizii dinspre Polonia. Ofensiva Zar din 1939 începuse. Răspândită prin pădurile mici, dealurile și satele din Saarland se afla prima armată germană cu 22 de divizii, apărând o zonă de peste 200 de kilometri pătrați. Aceștia fuseseră privați de cea mai mare parte a echipamentelor grele și a vehiculelor pentru ofensiva împotriva Poloniei și se bazau, în schimb, pe terenul natural al regiunii pentru apărare. În fruntea atacului francez se aflau 11 divizii ale celui de-al doilea grup de armate. În vârful acestui grup era regimentul 32 de infanterie al Franței, iar în fața lor se afla pădurea vitală Van, un element cheie al apărării germane pe flancul drept al întregului Saarland. Spre deosebire de 1914, când Franța s-a mobilizat cu entuziasm pentru cauză, însoțită de parade și un val de patriotism, în 1939 atmosfera era cu totul diferită. De ce să mori pentru Danzig devenise un slogan antirăzboi răspândit în întreaga țară, reflectând apatia și reticența față de un nou conflict. Experiențele traumatizante de la Verdun și distrugerile frontului de vest din primul război mondial i-au lăsat pe francezi fără dorința de a se angaja din nou într-un război devastator. Când generalul Maurice Gamela a lansat ofensiva în Zar la 4 zile după începutul războiului, aceasta a fost întâmpinată cu puțină energie sau entuziasm. În timpul războiului polono-sovietic din 1920, Franța, unul dintre cei mai activi susținători ai Poloniei, a trimis misiunea militară franceză în Polonia pentru a sprijini armata poloneză. La începutul lunii februarie, la Paris, au fost discutate 3 pacte între șeful statului polonez, Iosif Pilsudski, și președintele Franței, Alexander Milra, politic, militar și economic. Alianța politică a fost semnată acolo, pe 19 februarie 1921, de ministrul polonez de externe, contele Eustache Sapieha, și ministrul francez de externe, Astrid Briand, în contextul negocierilor care au încheiat războiul polono-sovietic prin tratatul de la Riga. Acordul presupunea o politică externă comună, promovarea contactelor economice bilaterale, consultarea noilor pacte referitoare la Europa Centrală și de Est și asistență în cazul în care unul dintre semnatari ar deveni victima unui atac neprovocat. Astfel a fost formată o alianță defensivă.
Pactul militar secret a fost semnat 2 zile mai târziu, pe 21 februarie 1921, și clarifica faptul că acordul viza posibile amenințări atât din partea Germaniei cât și a Uniunii Sovietice. Un atac asupra Poloniei ar fi obligat Franța să mențină liniile de comunicație libere și să țină Germania sub control, dar nu ar fi necesitat trimiterea de trupe sau declararea războiului. Atât pactele politice cât și cele militare nu au fost valabile legal până când pactul economic nu a fost ratificat, ceea ce s-a întâmplat pe 2 august 1923. Alianța a fost extinsă ulterior prin acordul de garanție franco-polonez semnat pe 16 octombrie 1925 la Locarno ca parte a tratatelor de la Locarno. Noul tratat a subscris toate acordurile polono-franceze anterioare la sistemul de pacte mutuale al Ligii Națiunilor. Alianța era strâns legată de Alianța franco-cehoslovacă. Alianțele Franței cu Polonia și Cehoslovacia aveau scopul de a descuraja Germania să folosească forța pentru a obține o revizuire a înțelegerilor postbelice și de a asigura că forțele germane ar fi confruntate cu o puternică alianță a vecinilor săi. Deși Cehoslovacia avea o economie și o industrie puternică, iar Polonia o armată considerabilă, alianța franco-polonezo-cehoslovacă nu a ajuns niciodată la întregul său potențial. Sub conducerea lui Edvard Beneš, politica externă a Cehoslovaciei a evitat semnarea unui pact formal cu Polonia, ceea ce ar fi obligat-o să se implice în disputele teritoriale dintre Polonia și Germania. Influența Cehoslovaciei a fost diminuată de îndoielile aliaților săi privind fiabilitatea armatei sale, în timp ce influența Poloniei a fost slăbită de conflictele interne între susținătorii și opozanții lui Iosif Pilsudski. De asemenea, reticența Franței de a investi în industria aliaților săi, în special în Polonia, de a îmbunătăți relațiile comerciale prin achiziționarea produselor agricole ale acestora și de a împărtăși expertiza militară, a afectat negativ alianța. În anii 1930, alianța a rămas în mare parte inactivă, iar singurul său efect a fost menținerea misiunii militare franceze în Polonia, care colabora cu statul major polonez încă din timpul războiului polono-sovietic din 1919-1920. Totuși, odată cu amenințarea germană devenind tot mai vizibilă în ultima parte a deceniului, ambele țări au început să caute un nou pact pentru a garanta independența tuturor părților semnatare și cooperarea militară în caz de război cu Germania. În cele din urmă, un nou pact a început să fie format în 1939. Convenția Kaspschatsky-Gamela a fost semnată pe 19 mai 1939 la Paris. A fost numită după ministrul polonez al afacerilor militare, generalul Tadeusz Kaspschatsky, și comandantul armatei franceze Maurice Gamela. Convenția militară era între armate, nu între state, și nu a fost în vigoare legal deoarece depindea de semnarea și ratificarea convenției politice. Aceasta obliga ambele armate să-și ofere ajutor reciproc în caz de război cu Germania. În mai, Gamela a promis o ofensivă îndrăzneață de salvare în termen de 3 săptămâni de la un atac german. Tratatul a fost ratificat de Franța pe 4 septembrie 1939, în a 4-a zi a ofensivei germane asupra Poloniei. Totuși, Franța a oferit doar ajutor simbolic Poloniei în timpul războiului prin ofensiva din Zar, care a fost adesea considerată un exemplu de trădare al vestului. Despre asta o să și vorbim astăzi, dar înainte de a trece mai departe, trebuie menționat faptul că ambasadorul francez în Polonia, Leon Noel, scria încă din octombrie 1938 faptul că este esențial să eliminăm din obligațiile noastre orice ar limita libertatea guvernului francez de a decide atunci când Polonia va fi în război cu Germania. Ministrul de externe, Georges Bonnet, l-a asigurat pe Noel, afirmând că acordul nostru cu Polonia are multe lacune, necesare pentru a păstra Franța departe de război. Franța a decis însă să-și onoreze promisiunea în cazul unei invazii și a început o ofensivă în noaptea de 7 septembrie 1939, îndreptată împotriva Germaniei. Înainte de a trece la ofensivă, trebuie menționat că în 1939 armata franceză, deși părea puternică pe hârtie, era învechită din punct de vedere tactic și logistic.
Majoritatea soldaților erau recruți reticenți, iar ofițerii erau ancorați în strategii din primul război mondial, care nu mai corespundeau noilor cerințe ale războiului modern. Unul dintre marile obstacole ale armatei franceze era birocrația extinsă, care complica procesul de aprovizionare și transport al echipamentelor. Artileria franceză era încă trasă de cai, ceea ce îi limita mobilitatea, iar multe tunuri erau fie depozitate în magazii, fie expuse în muzee. Și cetățenii francezi nu simpatizau Germania, memoria măcelului din primul război mondial îi făcea reticenți la ideea unui nou război de amploare. În măsură ce se apropia cel de-al doilea război mondial, guvernul francez a elaborat planuri pentru o ofensivă rapidă în Saarland cu scopul de a reduce presiunea asupra Poloniei. Atacul german asupra Poloniei, început pe 1 septembrie 1939, nu a surprins pe nimeni. Trei armate franceze, a 3-a, a 4-a și a 5-a, ce însumau 40 de divizii, erau menite să fie coloana vertebrală a ofensivei denumite Operațiunea Saar. Comandantul general era mareșalul Maurice Gamelin, un erou al primului război mondial. Totuși, la 3 septembrie 1939, când Franța declara război Germaniei, armatele lui Gamelin erau încă în proces de echipare și organizare. Așa că, în noaptea de 6 spre 7 septembrie 1939, francezii au traversat granița lângă Saarbrücken cu un număr de doar 11 divizii în loc de cele aproape 40 promise. Frontul cu aceste 11 divizii se întindea pe 32 de kilometri de-a lungul graniței franco-germane. Totuși, se estimează că 90% dintre forțele armate germane erau la acea vreme concentrate asupra invaziei Poloniei. Acest lucru a însemnat că rezistența în regiunea Saar a fost foarte scăzută, iar francezii au putut avansa fără prea multe dificultăți, întâmpinând doar apărări statice. Pe întreaga frontieră vestică, armata germană avea doar 23 de divizii staționate. Majoritatea oamenilor se așteptau la un atac major francez pe frontul de vest imediat după începutul războiului, dar atât Marea Britanie cât și Franța au fost precauți, temându-se de mari atacuri aeriene germane asupra orașelor lor. Nu știau că 90% dintre avioanele germane de pe linia frontului erau deja în Polonia și nu își dădeau seama că unitățile germane care apăruseră pe linia de apărare fuseseră de fapt raționate la maxim și lipsite de orice capacitate reală de luptă, oferind astfel Franței, fără să știe, un avantaj de 3-1 față de germani. Prin urmare, ceea ce a urmat a fost ceea ce istoricul Roger Moorhouse a numit o ofensivă simulată pe Saar, care a început pe 7 septembrie, la 4 zile după ce Franța a declarat război Germaniei. Wehrmachtul era implicat în atacul asupra Poloniei, iar Franța beneficia de un avantaj numeric decisiv pe granița cu Germania, dar nu a întreprins nicio acțiune care să ajute Polonia. Armata franceză a avansat până la 8 km în unele zone și a capturat aproximativ 12 orașe și sate fără nicio rezistență. 4 tancuri Renault R-35 au fost distruse de mine în nordul Blitzbrock. Înainte de ofensiva din Saar, germanii nu pregătiseră nicio poziție defensivă semnificativă pentru un atac masiv francez, în afară de liniile deja existente, precum Siegfried Line. Hitler nu a acceptat nicio cerere din partea comandamentului suprem al Wehrmachtului de a întări pozițiile de-a lungul graniței cu Franța în timpul invaziei Poloniei. Se credea că francezii nu vor îndrăzni să declare război Germaniei, o greșeală majoră de care nu au reușit însă să profite francezii. Armata a doua franceză, sub comanda generalului André Gaston Pretilla, a avansat timid în teritoriul german. De-a lungul liniei Maginot, trupele franceze au avansat în câteva orașe și sate, întâmpinând rezistență minimă. Trupele germane staționate în regiunea Saar erau insuficient echipate și inferioare numeric, lăsând francezilor un avantaj tactic. Toate acestea, avansul a fost încetinit de minele terestre, de obstacolele defensive și de lipsa unei strategii clare. Pe
Pe măsură ce zilele treceau, devenise clar că ofensiva Tsar nu va aduce vreun impact semnificativ. Franța nu era pregătită pentru o invazie la scară largă, iar Gamela a preferat să păstreze cea mai mare parte a trupelor franceze într-o poziție defensivă. Pe 12 septembrie, liderii francezi și britanici s-au întâlnit la Abbeville, unde au decis să suspende orice operațiuni ofensive majore. Ofensiva a fost oprită după ce forțele franceze au ocupat pădurea Van de 7 km pătrați, care fusese puternic minată de germani. Francezii s-au oprit înainte de linia Siegfried, deși au ajuns la câțiva kilometri sud de aceasta, imediat la est de Saarbrücken. Francezii au menținut teritoriul german pe întreaga linie Rin-Mosela, dar după colapsul Poloniei pe 21 septembrie, generalul Maurice Gamela a ordonat unităților franceze să se retragă în pozițiile lor de plecare de pe linia Maginot. Unii generali francezi, precum Henri Giraud, au considerat retragerea o oportunitate irosită și și-au exprimat dezacordul față de aceasta. În timpul retragerii, pe 28 septembrie, o contraofensivă a regimentului 18 Infanterie German, din nou formata Divizie 52, în zona dintre Bischmisheim și Omersaim, a fost respinsă de forțele franceze. Între 16 și 17 octombrie, armata germană, acum întărită cu trupe întoarse din campania poloneză, a desfășurat o contraofensivă care a recucerit restul teritoriului pierdut. Rapoartele germane au recunoscut pierderea 196 de soldați, plus 114 dispăruți și 356 răniți. De asemenea, au susținut că, la 17 octombrie, 11 dintre avioanele lor fuseseră doborâte. Francezii au suferit aproximativ 2000 de victime în ofensiva Tsar. Până atunci, toate diviziile franceze primiseră ordin să se retragă în cazarmele lor de pe linia Maginot. A început războiul fals. Deși ofensiva Tsar este adesea considerată un eșec strategic și o demonstrație a slăbiciunii militare franceze, contextul său trebuie înțeles în întregime. Franța nu avea intenția de a lansa o invazie la scară largă în Germania în 1939. Obiectivul principal al francezilor era să câștige timp pentru mobilizarea completă și să mențină o poziție defensivă pe frontul occidental. Cu toate acestea, lipsa unui sprijin concret pentru Polonia a subminat încrederea între aliați și a permis Germaniei să își consolideze poziția. La procesele de la Nuremberg, comandantul militar german Alfred Jod a afirmat că motivul pentru care nu am cedat în 1939 s-a datorat faptului că, în timpul campaniei poloneze, aproximativ 110 divizii franceze și britanice din vest au fost complet inactive în fața celor doar 23 de divizii germane. De asemenea, generalul Siegfried Westphal a spus că, dacă francezii ar fi atacat cu toată forța în septembrie 1939, armata germană nu ar fi rezistat mai mult de 1 sau 2 săptămâni. Ce ar fi fost dacă?